Salutare tuturor! Dacă lăsăm toate fructele în pom, nu înseamnă neapărat că vom obține un rod mai bogat. Ba din contră, de multe ori obținem exact invers. Fructe mici, deformate, ramuri obosite și poate un rod viitor mai puțin bogat. La măr și la păr, rărirea rodului înseamnă două lucruri. În primul rând, calitatea fructelor de anul acesta și în al doilea rând, un rod bogat pentru anul viitor. Astăzi vom vorbi despre rărirea rodului la măr și la păr. Vom vorbi despre 4 lucruri esențiale. De ce rărim rodul la măr și la păr? Când rărim rodul? Care sunt fructele pe care le păstrăm și cele pe care le eliminăm? Și cum facem rărirea rodului la măr și la păr astfel încât să pregătim o recoltă bună și un rod viitor bogat? Rărirea rodului la măr și la păr este o lucrare esențială prin care se face diferența între cantitate și calitatea rodului. La măr și la păr, după înflorire, pomul poate lega foarte multe fructe. Vă amintiți părul pe care l-am tăiat în primăvară în formă de vas? Iată, a legat 4-5 fructe în fiecare buchet. Pare motiv de bucurie, este un pom bogat, rodul va fi bogat, dar pomul nu poate duce atât de multe fructe. Vor intra în competiție pentru lumină, pentru apă și astăzi, prin rărire, vom diferenția rodul mult de rodul bun. Vom lăsa mai puține fructe și le vom da ocazia ca cele care rămân să crească frumos dezvoltate, să fie sănătoase și să ne ofere o bucurie deosebită la cules. Mai există un motiv foarte important pentru care facem rărirea rodului. Un pom supraîncărcat anul acesta poate rodi slab anul viitor. Acest fenomen se numește alternanță de rodire. Un an pomul face multe fructe, în anul următor face puține. Și mecanismul nu ține neapărat de oboseala pomului. Fructele tinere au semințe în formare și aceste semințe produc hormoni vegetali, în special gibereline, care gibereline pot influența formarea mugurilor de rod pentru anul următor. Cu cât pomul are mai multe fructe, cu atât semnalul hormonal este mai puternic și în anumite condiții acest semnal poate frâna diferențierea mugurilor florali. Așa se poate ajunge la o situație paradoxală. Pomul pare foarte bogat anul acesta, dar pentru anul viitor pregătește mai puțin rod. Momentul contează foarte mult. Rărirea se face după ce fructul a legat și putem vedea ce a rămas în pom. În general, lucrăm când fructele sunt mici, cam de 1-2 cm, cât o alună sau cât o măslină mai mică așa. Dacă intervenim prea devreme, imediat după căderea petalelor, încă nu știm ce va păstra pomul. Dacă așteptăm prea mult, fructele cresc, iar pomul consumă deja energie și o încărcătură prea mare pe care nu o poate duce. Deci, regula practică, regula simplă este rărim când fructele sunt destul de mari, astfel încât să alegem corect, dar încă suficient de mici ca lucrarea să ajute pomul cu adevărat. Ținem cont de scuturarea naturală, pentru că pomul își face singur o parte din selecție. După legare, o parte din fructe pot cădea natural. Din acest motiv ne uităm foarte, foarte bine la fiecare pom înainte să începem rărirea. Vedem ce fructe au rămas prinse, care sunt cele viabile și unde încărcătura este prea mare. Acum am ajuns la partea practică. La măr și la păr, fructele apar adesea așa cum se vede aici, în buchete. Într-un astfel de buchet alegem fructul cel mai bun. Păstrăm fructul sănătos, bine format, bine așezat și cu spațiu în jurul lui. Îndepărtăm fructele mai mici, fructele înțepate, cum este acesta de aici, deformate sau lovite sau chiar pătate. Păstrăm un singur fruct care poate să însemne mai mult decât celelalte 4-5 fructe pe care le-am eliminat. Nu ne uităm la formă, ne uităm la poziție, la distanță și la puterea ramurii care va susține fructul până la maturitate. Nu alegem la întâmplare. Un fruct bine ales poate ajunge mai valoros decât toate celelalte fructe pe care le-am eliminat. Uitați, aici mai avem 2 buchete, la fel foarte încărcate. În primul buchet avem un măr mic, un fruct mic care nu are de ce să rămână. Celelalte 3-4 la fel sunt lipite de cel pe care mă gândesc eu să-l păstrez, acesta din mijloc. Este bine poziționat și fiind lipite, există riscul de boli.
există riscul ca în interior, aici, la porțiunea lipită, să avem atac de insecte. Le voi elimina și pe acestea două. Am rămas cu unul singur. Priviți această ramură. Haideți să o analizăm împreună. Este capătul unei șarpante, unei subșarpante. Este suficient de încărcată și pomul nu poate duce atât de mult. Va trebui să facem o rărire drastică. Haideți să analizăm împreună. Aici, în vârf, am 4 mere. Nu se poate atât de mult. Trebuie să păstrez unul. Dacă păstrez mai multe, ramura se va îndoi și se va rupe într-un final. Merg mai departe. În zona mediană sunt 7 mere. Este foarte mult. Elimin merele mici în primul rând, pe cele lipite și voi păstra 3 mere. Suficient de depărtate, suficient de mari, nu sunt înțepate, nu sunt lovite. Am rezolvat vârful subșarpantei și apoi merg mai departe către ax. Mai am aici 2 formațiuni, 2 buchete. Mai spre vârf, 2 mere. La fel îmi va îndoi ramura. Rămâne unul singur, cel dinspre exterior, cel care este bine luminat. Mai în spate am alte 3 mere. Aici aș putea să las 2. Fiind mai apropiat de axul pomului, ramura este mai rezistentă. Îl voi elimina pe cel din mijloc care se lipește de celelalte 2 și pe celelalte 2, mai ales că sunt orientate în direcții diferite, le voi lăsa. Consider că am făcut o rărire bună. Aș putea să merg și aici mai departe. Este o altă subramură. Voi rări pe cel mic, care oricum nu va ajunge să se dezvolte, și pe cel dintre ele, care stă lipit de celelalte 2. Așa este făcută o rărire corectă. Un pom rărit corect nu trebuie să pară niciodată gol. El trebuie să pară echilibrat. Fructele rămase au spațiu, ramurile respiră, lumina pătrunde bine, buchetele nu mai sunt aglomerate. De aceea, după lucrare, pomul trebuie să arate ca și cum fiecare fruct rămas are un rost. În livadă câștigăm tocmai atunci când avem curajul să alegem. Suntem cu toții oameni și suntem supuși greșelilor, mai ales atunci când trebuie să facem diferența între teorie și practică. Din acest motiv am să subliniez, am să punctez puțin principalele greșeli pe care le putem face odată cu rărirea fructelor la măr și la păr. În primul rând, putem rări prea târziu. Am mai vorbit despre asta și nu mai revin. În al doilea rând, putem rări prea puțin din milă. Văzând pomul încărcat, văzând cât de bine arată, ni se face o milă teribilă să rupem fructele. Ni se pare că pomul e teribil de frumos, e extraordinar și ne dorim un rod cât mai bun. Este total greșit. Multe fructe nu înseamnă că pomul va avea un rod frumos, un rod sănătos. Un al treilea lucru la care putem greși este să tratăm toți pomii la fel. Dacă am rări fructul unui pom viguros, sănătos, la fel ca fructul unui pom tânăr, care are șarpantele, ramurile firave, mai puțin dezvoltate, ar fi o greșeală enormă. Cel adult poate să susțină un rod mai bogat, pomul tânăr nu poate. De aceea trebuie să facem o diferențiere foarte clară între rărirea la un pom adult și rărirea la un pom tânăr. O altă greșeală este să nu facem rărire la pomii de 1 an sau de 2 ani. Acolo este neapărat nevoie să facem rărirea. Dacă lăsăm fruct pe pomul de 1 an sau de 2 ani, o facem în dauna unui schelet viguros. Acolo ne interesează scheletul și nu fructul. Deci la pomii tineri până în 3 ani nu există fruct. O a 4-a regulă este să lăsăm fructe pe ramurile slabe. Dacă am lăsat fruct pe ramurile slabe, cum am încercat să arătăm aici, fruct pe ramură slabă la început, către vârful ei, înseamnă că ramura aceea se va încovoia mai devreme și mai târziu va ajunge să se rupă. Dacă totuși vrem să lăsăm fruct pe o ramură slabă, atunci o facem către axul pomului, acolo unde ramura este solidă, poate să susțină greutate. Dacă aveți meri sau peri cu un rod atât de încărcat, uitați-vă cu atenție la ei, priviți-le buchetul și vedeți, analizați dacă ramura poate duce atâta încărcătură și apoi gândiți-vă la rărirea rodului la măr și la păr. Dacă v-a plăcut acest tutorial și dacă v-a fost util,
Nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube Fantastica Viață de la Țară. Și la acest film lăsați-mi un comentariu. Fiecare comentariu pe care mi-l lăsați mă ajută să duc acest proiect pe mai departe. Până la tutorialul viitor vă doresc să aveți spor la lucru și un rod cât mai bogat.